Bună ziua! Să știți că am aflat secretul lui Paul Dadrian, uitați-l. Ăsta este directorul paranormalului. Subscribe nu dăm. L-am văzut de pe mafia de la Caracal Hoia Baciu, Cluj-Napoca. Uitați, și el ce are? Și că episoade noi, videoclipuri, playlist, nu, community. Și uite, așa nu, channels, așa, about. Și uite ce cere. Și că bun găsiți, prieteni, în acest spațiu întuneric găsiți documentarii despre misterul, universul, fenomene strane, legende, urmare, paranormal și multe altele. Descoperire cu nu subscribe, cică. Și nu se lasă să ai vididul ăsta, dobitocul ăsta, nu se lasă de joiene 30 decembrie 2010, nici acum nu se lasă și suntem în data de 2020 și a postat continuu. Eu sunt Răuleț, la momentul Nicolae, la laptopul Lenovo. Doamne, deci Paul Dadrian, ăsta mi-a spart contul care l-am avut de YouTube, care vi-l arăt eu acum. Nu filmez ăsta, canalul. Ce? Nu, dar filmez, ăsta îl filmez atât, doar Paul Dadrian. Atât. Nu filmez Facebook-ul tău, doar ăsta. Atât, Paul Dadrian. Nu, dar un pic. Și ăsta, dobitocul ăsta, Paul Dadrian, mi-a spart contul meu, canalul meu de YouTube. Filmez de laptop, nu în casă. Ăsta este, uitați-l. Ăsta mi l-a spart mie ca să mai pot să iau legătură cu live, cu prietenii mei și cu abonații mei. Și pe ăsta am avut videoclipuri, playlisturi, așa, channels, Paul Dadrian, că din greșeală am căzut în cursa lui, nu mi-am dat seama, omul de știință și m-a luat pe 2008. Și mi l-a spart și m-am canal de YouTube. Și ăsta este ciudat. În fiecare duminică, exact de ziua Domnului, postează numai de paranormal. Ăsta l-am aflat, DVD-ul ăsta l-am aflat de pe Wikipedia, Google, așa, de pe, exact ce mi-a pus Larisa să mă la Supernatural Wikipedia. Ăsta este. Și mi-a dat exact paranormal. Și când l-am dat aici la paranormal, mi-a dat de Paul Dadrian. Paul Dadrian. Nu știu, pe Google și uitați-l. Ăsta este. Paul Dadrian. Așa, puterea la masă, nu știu dacă o fi adevărat, dar el s-a ascunde. Și când l-am întrebat în Cluj-Napoca, arată-ți buletinul, nu, scria ori Paul Dadrian, ori Paul Darian. Nu știu, o fi ori Paul Darian sau Paul Dadrian. O să aflăm în curând. Hai, eu sunt Răuleț sau Nicolae, așa, mersi la Larisa că mi-ai spus să am aflat, ăsta e misterul de la, așa. Pot să prezint, bine, hai, închid aici. Papa, eu sunt Răuleț, eu sunt Răuleț sau Nicolae, vă iubește pe toți. Aveți grijă de ăsta că sunt hacker, ăsta mi-a stricat, bine, papa, hai că nu mai am memorie.